Superliga vă este oferită de Superbet. Ne pregătim de al doilea meci al etapei cu numărul 25 în Superliga, meciul studenților, cum se spunea pe vremuri. Probabil că cei mai tineri astăzi nu și-aduc aminte sau nici n-au știut vreodată că noi am avut niște echipe studențești care chiar erau alcătuite din studenți, puțin din punct de vedere al pasării foarte bun. Poziție de șut pentru un stângaci, vine șutul și nu bubuie mingea, e penalti. Este penalti pentru Craiova, decizie instantanee luată de centralul Radu Petrescu. Foarte aproape de fază, din ce am văzut, repet, imediat a arătat punctul cumva. Au căzut doi. Este greșeala lui Vătăjelu. Este greșeala lui Vătăjelu, care dă fix în piciorul lui Marcovici, apucase să pună piciorul între minge și adversar. Prezență scurtă. Nu-i Mitriță. Dă aproape pe centrul porții și Craiova deschide scorul repede în minutul 9. Uri. Greșeala lui Vătăjelu acolo. Și cred că nu doar a lui, pentru că cred că în faza precedentă, practic, mingea putea fi scoasă de acolo. Degajată undeva oriunde. Uri. A început acest sezon în Ungaria și îl continuă aici la Craiova. De s-a întors, a fost o perioadă accidentată, să nu uităm. Bate bine. Bine, atâta timp cât s-a dus portarul în partea cealaltă, e gata. După cum a bătut aici. Altceva. Cred bine. Se lasă avantaj să vedem dacă se întoarce cu Galben, la cel care a faultat. Nu, nici aici. Jocul continuă. Revine Marcovici și câștigă mingea și pregătește șutul. Bun șut. Care e decizia lui Radu Petrescu? Știi ce îi reproșează acolo chiar Vătăjelu? Că nu s-a putut duce după adversar pentru că s-a împiedicat de arbitru. Se ducea sub bară, ia să știi. Da, șut bun. Șut tare, sănătos. Încă o lovitură de la colț. Încă o lovitură de la colț pentru Craiova, care nu cedează inițiativa. Iese rău! Iese rău portarul Clujului și scapă cu șansă mare aici. Uri este cel care bate lovitura de la colț. Bine vine Marcovic și deviază Bayram. Penalti din nou! No. Hai să vedem aici. Aici sunt niște proteste. Se așteaptă să nu fi fost cumva și vreun offside. Dar cred că ce ghinion poți să ai, doamne? Din nou, când a vrut să degajeze mingea de acolo, se ducea... Așteptăm, cinstit. Așteptăm, liniștiți, dar Bayram deocamdată e cu nasul în iarbă și îl doare rău. Nu, să ai nici pomeneală. Ops. Ce face aici Emil când dă și minge și știu. Picior în același timp? Joacă pe asta. Nu știu dacă... În piciorul lui. Nu știu dacă poziția lui Bayram e normală, naturală, cu piciorul ridicat acolo, peste încercarea de degajare. Nu știu dacă nu cumva e fault în atac ăsta. E cu talpa sus, e o variantă. Nu susțin în totalitate. Eu zic că e penalt. Uită-te la mine aici. Are mingea sub control, când dai, Roger nu-l vede, îl vede târziu. E adevărat că dă și minge, mă, dar aproape în același timp dă și minge și în picior. Nu, degeaba Roger, nu, el a dat în picior, că asta se vede clar, foarte bună reluarea. La revedere! Hai că nu luaseră niciun gol din două penaltiuri, să vezi cum iau două goluri din două penaltiuri într-o repriză. Da, îl schimbă executantul, n-a bătut bine, Uri. Căpățână. Da. Dacă ar fi fost, să zici, Uri cel faultat, treacă, meargă, da? Vom vedea. Bate partea elaltă, 2-0, exact un minut înainte de pauză.
Două penaltiuri făcute cadou de jucătorii Universității Cluj. Puteau evita cu mare ușurință faulturile astea de penalti. În momentul în care și la un penalti și la celălalt îi se pregăteau să degajeze mingea din care au degajat în piciorul adversarului. Să știi că la al doilea penalti cam am reținut. Îți asumi când ai minge. Asta e. Sunt convins că n-a vrut, că nu l-a văzut. Da, nu despre asta discut. Discut despre... Că nu există intenția. Sper că nu era și galben. Asta, nu. Discut despre poziția lui Bayram. Care vine cu talpa sus. La o minge la care, hai zicem, că are 50% șanse să ajungă. Vedem, este primul atac al Clujului, șutul în poartă! Vali Gheorghe la prima atingere a mingii după 20 de secunde de la startul reprizei a doua. E, poftim! Să fie în staua revirimentul, resurecția. Deocamdată, cum nu se poate mai bine, începe repriza a doua. Pentru Cluj. A, bineînțeles, pentru Cluj, că era sabă în imagine. Da. Hai să vedem dacă a atins mingea Craiova. Deci una, două, trei, patru pase. Bine, hai să zicem că n-atinge. Patru pase, cinci, șase și a șaptea e în poartă. Șase, șapte pase, să zicem. Bine, câte să fie în 20 de secunde? Destul de multe, altfel. Preluare și șut, dar la a doua atingere Vali Gheorghe dă gol. Bine, și asta e prima atingere. Da. Fază bună, foarte bună faza de bună, atac. Bună. Vali Gheorghe care își confirmă statutul pe care l-avea cândva la FCSB. E adevărat, într-o partidă în care Clujul și la 2-0 a jucat mult mai bine decât aici. Bine, nici nu era greu să joace mai bine. Asta e bună, asta e bună și o scoate de sub bară. Ce bine dă Vali Gheorghe. Asta era ceva, să fi dat două goluri în două minute. Craiova a rămas la cabine. Asta e o schemă. Bineînțeles. Asta e o schemă și nu știu dacă nu vai primul corner. Nu, pe a fost corner mai devreme, al doilea. Mă rog, da, al doilea, da. Dă corect cu latul, sigur cu Șiretu ar fi dat mult mai tare, dar dă remarcat intervenția lui Lazar, nu s-a terminat faza! Daniel Popa! Ce se întâmplă cu Craiova? Nu, e încă sunt la cabine, spun. Au venit extrem de relaxați. Nu e genul de forfecare, grea faza. E Vlădoi acolo care ține, cred, în joc. Asta nu e nici șut, nici centrare. Ce-o fi vrut el să facă? Că n-a rani Craiovei. Bună pasă asta la Uri, mai departe. Ajunge mingea la Bancu. Centrarea lui Bancu, perfectă! Dar Marcovici dă pe lângă poartă. Fază superbă, mai puțin finalizarea lui Marcovici. Mi s-a părut că mingea totuși a fost deviată. Ia să vedem aici. Nu e deviată. No, e perfectă. A încercat pasa să intervină Mitra. Lui Bancu este... Nu putea să o dea mai bine. Cred că... Tot aici la Vali Gheorghe, din preluare, îl trece, depășește pe Bancu, scoate în portar, în Lazar. N-a reușit să mai scoate în fața porții. Ocazie mare ratată din nou de același jucător. Se duce la VAR. Deci înseamnă că oamenii din cabina VAR au văzut ceva, nu? Da. E de înțeles că a fost surprins centralul de parte de fază, că a fost pasa aia lungă. Aici, probabil că aici consideră piciorul prins. Că îi prinde piciorul. Aici să vezi că dă penalt. Iată că dă penalt. Nu știu dacă e doar... Și trage, și... Penalti, ți-am zis că de penalti. Da? Am bănuit că în momentul în care îl cheamă, văzut. N-a dat cum să vadă el asta din teren. Al treilea penalti al meciului. Asta n-am văzut. Pe Bancu și de acolo începe căderea. Nistor! S-a dus pe ea portarul Lazar, 2-2, minutul 63.
3 penaltiuri, toate transformate, toate la aceeași poartă. Doar că două într-o repriză, unul în a doua. Poarta în spatele căreia nu se află niciun spectator. Niciun spectator la peluza aia, da. Toate golurile s-au dat unde nu trebuie. Bună, face bună semn, asta, face bună semn, asta. În dreapta. Bună, acolo a dat, bună, dat bravo, bine. Felicitări a, cameramanului. Felicitări și celor care au observat. Și lui Crețu. Crețu că a intuit. Uite, da, mă, dar să și spună, să te... a dat-o foarte bine. No, a dat-o foarte bine. Da, să știi că dacă se zicea o fracțiune de secundă înainte, mai devreme... Interesante meciurile astea ale Craiovei, mai ales dacă se termină 2-2, dacă se va termina 2-2. Mi-e greu să cred că se va termina 2-2. Dă cu dreptul, cu dreptul aici stângaciul Bancu. Craiova a făcut 2-2 cu Iașiul acasă după ce a condus cu 2-0 la pauză. Craiova a făcut 2-2 la Arad cu UTA după ce a avut UTA 2-0. Ar fi al treilea meci încheiat 2-2 după ce o echipă conduce cu 2-0. El bate, da, acolo la bara a doua, mingea recentrată și reținută de portarul Gorcea. Zaikov putea să dea golul 3. Da, doar dacă nu dădea pe direcția portarului. Foarte bună combinația. Mi se pare Zaikov, că... fii atent. Nici măcar nu se aștepta să vină mingea. De Zaikov deja se întoarce la Cozului să-i reproșeze că de ce nu i-a dat-o lui. Dar Cozului a bătut foarte bine pe lung, mingea întoarsă de...